Hristos a înviat, stimați privitori, iată-ne la prima ediție a emisiunii Atelierul de Conversații de după cea mai mare sărbătoare a creștinătății, Învierea Domnului. Avem o temă deosebită astăzi de cele dezbătute până acum, în care se incumbă atât pasiunea cât și tehnica. Vom vorbi astăzi despre apariția fotografiei, tehnici de fotografiere și ne-am permis să îi adresăm o invitație unuia dintre cei mai mari pasionați de fotografie, poate cel mai mare din Giurgiu, clasamentele sunt așa cum sunt. Ca să nu prelungesc momentul, este vorba de avocatul Alex Chiru, căruia îi zic Hristos a înviat. Adevărat a înviat și fiți binevenit sau revenit în platoul în care cu ani de zile susțineați și dumneavoastră emisiuni. Da, așa este și vă mulțumesc. Este o idee bună din punctul meu de vedere, fiindcă lumea a uitat, să spunem așa, vorbind mai frumos, a uitat despre ceea ce înseamnă fotografie. Sigur, acum provocările tehnice sunt altele. Oricine poate face o fotografie în sensul frumos al cuvântului, chiar fotografie de artă, poate câteodată cu un aparat foto. Dar fiecare cu pretențiile sale, sau mai bine zis, cu ale sale cunoștințe, că toți fac fotografii, mai ales cu telefoanele, dar ca să știi să faci o încadratură corectă pentru o fotografie, asta presupune noi avem o vorbă, tehnică. Una e fotografie, alta poza. Da, deci se referă la același lucru. Ca să lovească acolo unde trebuie. Da. Domnule Alex Chiru, eu îmi permit să încep cu câteva definiții, dar fotografia provine din cuvântul grecesc, fotografie, scriere cu lumină, și acest procedeu tehnic de a înregistra lumina, pentru că asta înseamnă fotografie. Exact. Chiar a desena cu lumină. A desena cu lumină, a scrie cu lumină, până la urmă începuturile au acea doză de arhaism în formularea unor teme, unor termeni, mai bine zis, din această tehnică fotografică. Da, ziceam că procedeul prin care se înregistrează lumina cu radiații electronice sau cu senzor de imagine mai nou, folosindu-se evident un suport pe care acea imagine se pune. Asta în mare. Și mă folosesc de temele acestea, de definiții mai bine zis, pentru că puțin dintre tineri, cei care folosesc frecvent telefoanele și fac fotografii, se duc cu gândul acolo. Sunt mai pragmatici, mă rog, ca să zic așa, mai puțin deschiși către istoria fotografiei. Important e să facă fotografia și mai puțin istoria. Noi poate că realizăm acum o emisiune și pentru nostalgici, nu numai pentru cei care sunt, știu eu, interesați de tema emisiunii. Dar haideți să nu vorbesc eu prea mult, că de aceea v-am solicitat să fiți prezent în această ediție a atelierului de conversație pe coordonate, iată, de tehnică a fotografiei, și să începem prin începutul fotografiei, un istoric al acestei mari invenții, greu încercate așa, chiar din antichitate, dar mă rog, mă refer la greu încercate ca tehnică, ca lucru, pe la 1800. Da, ce să spun, fotografia la început nu a fost ceea ce știm noi astăzi. Asta este clar. Toată lumea poate auzi de camera obscură, folosită din antichitate, poate la început în joacă sau apoi micii meseriași, pictori, printr-un procedeu simplu, puteau copia din natură pe o foaie de calc sau așa, exact ceea ce se proiecta printr-o asemenea cameră obscură. Practic era o cutie sau o încăpere mai târziu, în care era o fantă, diametru foarte mic, da?
și se forma pe partea opusă, se forma imaginea întoarsă. De fapt, și pe un aparat foto sau digital și chiar în camera digitală, imaginea este întoarsă, așa cum este proiectată prin obiectiv. Că după aceea este adusă la normal pe cale electronică, este cu totul altceva. Cel care a fost și a studiat problema asta și practic a simțit că există un potențial în așa ceva a fost Leonardo da Vinci, apoi Papa Grigore sau Grigor, cum era numit, nu Papa însuși, ci cei care erau în slujba, fiecare aveau astronomii, fizicienii vremii, deci ei s-au ocupat de așa ceva și prin proiecția astrelor, tot o cameră obscură, dar în acest caz fiind o cameră în adevăratul sens al cuvântului, ceva mai mare, au observat că proiecția astrelor și că anumiți aștri nu se găseau unde s-ar fi găsit în acel moment, acum ani de zile, sau deci vă dați seama că cercetările au durat probabil câțiva ani și s-a ajuns la concluzia că acel calendar al vremii trebuie îndreptat puțin și așa a apărut calendarul gregorian după numele Papei Grigore. Apoi, cum spuneam, Kepler, un mare fizician și astronom în același timp, printr-un cort, în vârful cortului era un soi de obiectiv, se proiectau astrele și așa a putut studia foarte bine mișcarea astrelor și au apărut fel de axiome, de teorii în fizică. Da, elevii de liceu ar fi trebuit la ora asta să știe despre Kepler și de... Problema care s-a pus la un moment dat era bine, noi vedem, o facem, dar cum o captăm? Cum facem să rămână acea imagine? Deci cel care a realizat practic prima fotografie din lume în 1829 a fost un francez, un cercetător al vremii, fiindcă era și fizician și chimist, cu studii în mecanică. El cu fratele lui au inventat o formă de motor a arderii internă, primul din istorie. Se chema Joseph Niepce. Ce a făcut? Pe o placă a depus bitum, este de culoare neagră, a expus-o într-o cameră obscură timp de 8 ore de la fereastra laboratorului său și după aceea a dizolvat cu ulei de levănțică, așa spun, și a rămas practic partea care nu a fost expusă la lumină, s-a dizolvat și a rămas ceea ce a fost expus la lumină. Și este o imagine, este celebră, se poate găsi pe internet, practic este o imagine, este mult spus fotografie, fiindcă este ceva fără definiție, dar este prima captură din lume care a putut fi realizată. A luminii, să zicem așa, sub o formă El a lucrat, arhaică. el era prieten cu un alt francez, un tot chimist, mai pregătit în chimie decât dânsul, îl chema Louis Daguerre. Au vrut să dezvolte, din ceea ce știu eu, au vrut să dezvolte acest sistem. Daguerre s-a lovit de opunerea lui Niepce, n-a găsit necesar că trebuie, sau eu știu, n-a crezut că poate fi dezvoltat acest sistem. După moartea lui Niepce, Louis Daguerre cumpără toată cercetarea, fiindcă, vedeți, atunci erau alte probleme cu drepturile de autor. Nu-și permiteau... Continuă cercetările, Cumpără nivelul de cercetare la acel moment, continuă cercetările și ce face? Ajunge la concluzia că se poate realiza o imagine bună, pe o placă de cupru se depune argint,
acest argint este lustruit până devine oglindă, apoi după aceea la întuneric, se introducea în vapor de iod ca să se sensibilizeze, se expunea de la 10 minute în sus, apoi imaginea, ca să devină stabilă, se introducea într-o soluție de hiposulfid de sodiu, fostul tiosulfat, cum îl știm noi, așa, și astfel a realizat, în 1837, a realizat primele dagherotipuri, așa se numeau. Cine a fost prin muzee celebre, a putut să observe aceste dagherotipe înrămate. De ce? Fiind definiția era foarte bună, contrastul era foarte bun, dar existau anumite inconveniente. Nu se putea multiplica odată, procedeul era foarte scump și cam nimeni nu-și permitea să aibă astfel de imagini bune. Și iertați-mă pentru întrerupere, chiar dacă se îmbunătățiseră condițiile de expunere în sensul timpului, totuși era lungă expunerea, pentru că cei ce ne urmăresc acum trebuie să știe că la primele încercări o expunere dura circa 8 ore, poate chiar o zi întreagă. Aici se redusese acest timp, prin sensibilizarea acelei era suficient de lung. Și iată, condițiile de care vorbeați nu erau la îndemâna oricui spre realizarea dagherotipurilor, așa se numeau la început, după numele inventatorului. Bun, după aceea, cel mai mare inconvenient era că se zgâriau foarte repede. Vă dați seama, fiind ca o oglindă foarte fină. Oglindă. Și argintul este un metal destul de moale, imediat se zgâria. Și peliculă foarte subțire. Exact. Și de aceea se puneau și se pot vedea prin muzei doar în spatele unei bucăți de sticlă. Evident, expuse. Pentru protecție. Pentru protecție. Ce să spun, pe lângă faptul că a fost considerat părintele fotografiei, cred că ăsta a fost pasul cel mai mare, cel mai important făcut în descoperire și în cercetare. Aș vrea, iertați-mă, să marcăm câțiva pași, exact cum începusem în debutul emisiunii. Se pleacă în acest demers din China antică, se ajunge în Grecia și Roma antică, ca să ajungem, iată, pe parcursul mileniilor, putem spune, să se ajungă la 1800 și trecut, da, de 1800, spre realizarea, eu îmi permit să zic că așa este, cum să zic, licența mea, fotografia, pseudofotografia, să zic așa, sau fotografia de început, arhaică, dacă vrem. Au urmat apoi alte etape despre care vă las pe dumneavoastră să vorbiți. Iată, așa cum subliniam, ce importanță a avut studierea cosmosului, o pasiune veche a omului, care a mers acest studiu pe două laturi. Odată studiul cerului, al planetelor și astrelor, și indirect folosirea luminii, conducând deci către apariția ideii de a fotografia, de a marca momente. Vă rog, trecem la etapele următoare. Mai pe scurt, că îmi dau seama că m-am lungit puțin, mai pe scurt, apoi a urmat fotografia pe sticlă. Da, un mare pas foarte important, pentru că suprafețele pe care se lucra erau foarte greu de găsit. Și vroiam să câștigăm, sau se vroia, mai bine zis, la acea vreme, să se câștige și câteva avantaje despre care indirect ne-ați vorbit. Reducerea posibilității de a fi zgâriată în comparație cu argintul, păstrarea și multiplicarea, iar era o problemă. Deci a fost primul pas spre multiplicarea imaginilor, fiindcă aici era o altă problemă, fiindcă dagherotipul, pe lângă faptul că costa destul de scump, realizarea lui și fotograful respectiv își făcea singur, deci nu putea cam oricine să facă treaba asta.
Deci trebuia o oarecare îndemânare, deci nu găseai de cumpărat ca astăzi, eu știu, materialul și îl bag în acel format de aparat de fotografia și am făcut fotografia. Sticla a fost un pas important în multiplicare, dar totodată a fost și un pas important în scăderea drastică a timpului de expunere, fiindcă exista acel colodiu, era un amestec, un material fotosensibil, să spunem așa, gelatinos, care se depunea la întuneric, bineînțeles, pe sticla, pe foaia de sticlă. Partea rea este că atunci fotograful trebuia să umble cu cortul după el, fiindcă cu cât acel colodiu era mai umed, cu atât timpul de expunere era scurt. Se ajungea și până la câteva secunde. Vă dați seama, de la 10-20 de minute să ajungi la câteva secunde, e un pas foarte, foarte mare. Ca să nu mai vorbim de la 8, 10, 12 ore. Și practic rezulta un negativ pe sticlă. Dacă se punea, de exemplu, o pânză neagră sau o catifea neagră, și dintr-un anumit unghi se putea vedea pozitivul. Așa au apărut chiar o formă de fotografie pe sticlă pozitive, dar de fapt era doar o proiecție cu ghilimele de rigoare, exact, a negativului. A negativului. Cel mai mare pas care s-a făcut, zic eu, în multiplicare a fost descoperirea în 1841 a procedeului numit calotip. De aceea am adus aceste imagini, sunt unele de la 1900, 1911, v-aș ruga să... Haideți, da, bineînțeles, să le și arătăm. Dacă de asta le-am adus. Da, să și, pentru cei care ne urmăresc, să și explicăm puțin denumirea de calotip sau, mă rog, a procedurii de obținere astfel de acestor imagini. Deci asta este o imagine de la 1906, aici 1900. Ce se întâmplă? Aici se vede cel mai bine. O bucată de hârtie, de calitate bună în orice caz, este sensibilizată, se punea deasupra acestei bucăți de hârtie, se punea placa de sticlă, care era un negativ, și ăsta fiind negativ, ieșea pozitivul. Expunerea se făcea la soare. Da, și cam cât dura atunci? Se pare că dura o oră, două, fiindcă nu se ajunsese la așa ceva, cel puțin la începutul, nu se ajunsese la o sensibilizare prea bună a hârtiei. Și apoi fiind, vă dați Bine, seama... iertați-mă pentru întrerupere, aici cred că se impune să facem și câteva precizări. Curentul electric nu era la îndemâna unui fotograf ca să se folosească de mijloace de altă natură. Uitați, dacă vedeți, hârtia este subțire și atunci s-a rezolvat problema prin depunerea, lipirea acesteia pe un suport de carton. Sunt unele imagini, uitați, la fel, uite, 1911, chiar discutam înainte, o rezoluție foarte bună, la incredibilă. De format mai mare, vă referiți? Și format mai mare. Formatul, cum să spun, depindea doar de negativul de sticlă și de foaie. Da. Bineînțeles că se făceau cu aparate N-am greșit prea mult dacă i-am spune acelei bucăți de sticlă care reprezenta așa pseudo-suportul, să zicem, dacă i-am zice matriță cumva, pentru că ideea probabil a plecat de acolo. Exact, fiindcă asta înseamnă, uitați, aici este un grup de persoane. Aici vorbim de anul 1900 până în 20. Vorbim de un grup de persoane. Probabil fiecare persoană a avut câte o imagine, câte o fotografie în format fizic. Nu se putea realiza altfel. Vorbeam mai devreme de multiplicare și iată, exact, de bună precizarea și care ați venit. Că toți suntem acum în campanie electorală, unii politicieni sunt în campanie electorală, trebuie spus că în 1860... Un eveniment istoric important de marcat în emisiunea noastră. Abraham Lincoln
era candidat pentru președinția Statelor Unite. Vă dați seama, la acel timp, viteza mijloacelor de comunicare în masă nu era chiar așa de bine stăpânită. De bine stăpânită, iar fotografia se afla la începutul său. A avut geniala idee de a-și folosi imaginea sa ca mod de promovare. Dacă căutați pe internet, veți găsi o imagine a lui Lincoln, este, cum să spun, este celebră de acum, undeva un bust și alături, el la fața unui capitoliu, parcă, și o masă mare de oameni. Da, și tematica bine stabilită, așa, ca să influențeze Problema este campania electorală. că la acel moment, Statele Unite fiind o imensitate, un continent aproape, vă dați seama că cei care votau din partea opusă a țării nu aveau cunoștință cum arată alegătorul. Iar faptul că au văzut imaginea alături, bineînțeles, de discursul politic și de platforma, program și alte treburi care țin de politică, folosirea acestei imagini, se pare, din ce se spune, a fost hotărătoare în câștigarea alegerilor. Fiindcă nu toată lumea îl cunoștea sau nu cunoștea candidații. Faptul că îl vezi într-o imagine contează foarte mult. Bineînțeles, am făcut un articol acum o săptămână, nu mai știu, 10 zile. Nu au fost singurul președinte care s-a folosit de fotografie, au fost și alții, deci da, ideea de acolo a plecat, chiar dacă televiziunile și-au făcut... Premiera a fost folosită de el. Și-au făcut foarte bine treaba, fotografia... Ceea ce astăzi reprezintă, iertați-mă, ceea ce astăzi reprezintă o simplă banalitate, să pui, eu știu, un poster, după o fotografie a unui candidat, da, atunci era de mare importanță să pui o simplă fotografie și ai obținut așa cum se realiza. Este exact ca și cum noi am votat pe cineva din satul mare acum, nu există niciun mijloc de comunicare. Exact, văd un nume. Ei, în momentul când văd, am 4-5 candidați, dar pe unul văd, este imposibil să nu-l votez pe cel care îl văd. Cel puțin... Da. Ai impresia că l-ai cunoscut mai bine, deși personal nu l-ai întâlnit. Exact. Da, este o chichiță extraordinar de bine găsită la vremea aceea. Deci a fost o idee genială. Se pare că a fost chiar a lui. Da, chiar eram curios să vă întreb dacă a fost consiliat în sensul ăsta de cineva. Se pare că a fost a lui, bineînțeles, au fost doi fotografi, nu le știu numele, sunt niște nume americane din astea și nu sunt celebri, ca să așa, deci au fost doi fotografi care s-au ocupat de toată această acțiune. Acțiune. Vă dați seama, și să multiplici în circa 5.000 de exemplare nu era chiar la îndemâna oricui. Păi este logic, altfel, exact cum ziceați, la mărimea țării de care vorbim ar fi fost necesare mult mai multe, dar probabil că timpul n-a permis decât realizarea atâtor duplicate. Trebuie să spunem un moment important, totuși, în ceea ce vorbim noi despre fotografia analogică. Analogică fiind cea pe film. Aici să nu scăpăm, iertați-mă, să nu scăpăm un moment important. De fapt, l-ați devoalat, ca să fie un termen așa mai specific. Da, de la suportul de sticlă, apariția filmului flexibil a fost o mare realizare. Da, nu putea de afară, deci a apărut un alt... În acele timpuri, să spunem așa, bătălia s-a dat, dacă astăzi se dă pentru miniaturizare, mărirea megapixelilor, sensibilizarea senzorilor, nu știu. Atunci, la momentul acela, lupta s-a dat între a găsi o substanță care să permită o expunere cât mai scurtă și un suport care să nu fie nici casabil ca sticla, nici să se zgârie ușor ca la daguerotip.
Și a apărut lupta a câștigat-o în 1884, procedeul cunoscut de gelatină. O substanță gelatinoasă se sensibiliza și se depunea pe un suport, de acum nu nici sticlă, nici metal, un suport de celuloid. Un polimer foarte subțire, transparent. Avantajul era față de calotip că gelatina își păstra sensibilitatea chiar dacă se usca și era folosit mai târziu. Unul din avantajele acestui aspect se constituie, exact cum ziceam, în realizarea de mai multe bucăți. Ceea ce a dus imediat, la ce credeți? La miniaturizare. Fiindcă acel format, existau niște filme late de 8 cm, de 80 de mm, apoi s-a ajuns la 60 și este acel format Leica, numit cum este cunoscut așa, unde cadrul este 24 pe 36 de milimetri, exact full frame pe senzorul de astăzi. Aici a fost cel care a... Revoluție, am putea spune, în tehnica fotografică. Exact, cel care a creat acest sistem de gelatină și, bineînțeles, depunerea pe un suport flexibil a fost George Eastman. Din punctul meu de vedere a fost un geniu în ceea ce a privit și au avut și simțul economic. Fiindcă cu alți prieteni de-ai lui, prin 1892 au înființat firma Kodak. Kodak nu vine de la vreun acronim sau ceva anume, ci se pare că au stat foarte mult să se gândească să fie un cuvânt ușor de pronunțat în toate limbile. Deci ei au creat impactul. Ei probabil au gândit nu numai comercial, ci și tehnic. Vorbim de... Deci, singurii lor competitori în această lume a materialelor fotosensibile a fost Aqua, pe care o știm noi, s-am auzit noi așa, efectiv a fost creată în 1920, dar ea de fapt a început, a fost redenumit brandul în Aqua, el se numea altfel, tot un nume din ăsta destul de încurcat, după cei care au creat firma. Dar tot după aceea a fost, după 1900, imediat, deci au fost competitorii direcți. Deci au deținut totuși monopolul în ceea ce înseamnă filme dentare, filme foto, filme de cinematografie, material sensibil, hârtie foto, așa cum o știm noi, și fel de materiale care aveau o cifră impresionantă de afaceri. Singurii care era să le pună capac în anii 50 a fost apariția acelor polaroide. Da. Alt pas în tehnica fotografică. N-aș vrea însă, iertați-mă pentru întrerupere, n-aș vrea însă să nu fac o precizare acum. Cei care au lucrat fotografie, și bine ați zis, așa cum mă folosesc de o expresie de noastră, așa cum știm noi, cei care au lucrat analogic pe film fotografic cu aparatele de generație, chiar până în 80-90, n-aș vrea să cred, s-a folosit și după 2000, cei care au rămas nostalgici, cei care au pasiune, încă se mai găsesc, încă se mai lucrează pe film. Regizorii care fac filme sunt unii dintre ei care preferă lucru pe peliculă. Dar vreau să spun și dintre dumneavoastră, cei care ne urmăriți, cu siguranță vă aduceți aminte de cele două firme pe care le căutați când venea vorba de achiziționarea unui film fotografic, Agfa și Kodak. Ca să nu mai vorbim pe urmă de calitatea lor, eu mi-aduc aminte că lucram și căutam de 24 de dini pentru că puteam fotografia obiecte în mișcare, ceea ce nu puteai face cu film de calitate dini, ar fi așa ceea ce era sensibilitatea filmului, ceea ce tinerii de azi sau cei din digital. Haideți să le și explicăm. Era vorba de, iertați-mă, de granulația acelui gel de care vorbeam, exact. De cât de dens era dat, pentru că dacă
pe film avea mici goluri, să le spunem așa, da, de acest gel, nu puteai fotografia decât cel mult obiecte statice. Însă dacă acel gel era dat într-un strat foarte, nu foarte dens, că altfel am fi depășit grosimea, cum ziceați, dar mult mai apropiate, atunci puteai fotografia și obiecte. Era vorba, deci, pe scurt, chiar așa se și folosea termenul, de granulația peliculei. Exact, granulația. Fiindcă el, dacă te uitai cu o lupă sau un obiectiv mai puternic, așa, efectiv, se vedeau punctele. Acei, cum ar spune noi, pixeli astăzi. Exact cum cei care lucrează acum mai nou și nu mai analogic. Ceea ce trebuie spus, chiar dacă poate nu face obiectul emisiunii, în paralel, la 1900, doi frați Lumière treceți acum. Au preluat sau au împrumutat, nu au parte din tehnică. O parte din tehnică și a avut unul dintre ei, fiind și ei erau cu studii în fizică, unul era mai priceput și s-a gândit că pentru conducerea filmului să îl perforeze pe margine. Deci ei au fost cei care au gândit perforarea filmului pe margine pentru a putea fi mișcat. Era un sistem de rotiță de Malta, cum îi spune acum, cruce de Malta, și intra în acele orificii și trăgea filmul. Exact ceea ce se întâmplă și la aparatele analogice, tot același sistem. Iar un pas important în dezvoltarea suporților pentru fotografie, dar că ați specificat cumva că n-ar avea legătură. Este tot peliculă, lucrarea se face oarecum la fel, se înregistrează, lumina nu, se developează filmul, se lucrează ca și pelicula foto. Se profită doar de o latență a ochiului și, eu știu, 24 de imagini. Film există o frecvență cu care se rulează filmul, se înregistrează imagine cu imagine, și mișcarea creează acea imagine proiectată. Este un pas superior, să zicem, dar practic rădăcina tehnică pleacă tot de la fotografie. Apoi am ajuns în zilele noastre, să spunem, și vorbim despre fotografia digitală. Prima fotografie digitală a fost făcută în 1975. Găsiți pe internet destul de multe relații, amănunte. Se înregistra pe bandă magnetică informația așa. Fotografia avea o nemaipomenită rezoluție de 100 ori 100 de pixeli. Da, nemaipomenită la ora aceea. Da, la ora aceea, adică ar fi 10 kilopixeli, adică 10.000 de pixeli, fiindcă așa se calculează numărul de pixeli pe verticală cu... Iertați-mă, până acum am încercat să fac față, de aici m-ați pierdut. Da, nu, nicio. Așa, era o glumă, și culmea este că această descoperire, că practic a fost un alt pas. Fără chestia asta nu puteam discuta astăzi, nu ne puteam vedea chiar la televizor. De ce? Fiindcă practic era un soi de baleiere a imaginii care dura cam 20-25 de secunde. Deci pentru a face o imagine trebuia să fie practic un cadru fix, vă dați seama, și 25 de secunde era baleat și rezulta o imagine. Culmea este asta, spuneam, că acest procedeu a fost pus la punct de niște ingineri de la firma Kodak. De ce spun culmea? Fiindcă firma Kodak cu greu a scăpat din insolvență prin anii 1990, cred. De ce? Fiindcă nu au putut să facă față, nu s-au adaptat la noul sistem digital. Ea s-a reorganizat, încă mai există, dar fac baterii, acumulatori, foto, fac aparate foto digitale, dar de o calitate, nu pot spune îndoielnică, mai scăzută. S-au reprofilat, într-un cuvânt.
față de Agfa, care se pare că încă mai face ceva la nivel foarte mic, nu ceea ce era odată. În cei care au ținut pasul și au rezolvat problema digitală au fost cei de la Canon. În 2002 apare primul DSLR, așa cum îl știm noi, fiind, vă dați seama că trebuie să facă o deosebire între SLR, acel aparat cu vizare prin obiectiv analogic, clar, și DSLR înseamnă că în locul filmului este un senzor foto. De asta îi spune DSLR de la digital. Și apare primul Canon 1DS. Dar primul DSLR pe care l-am avut și l-am făcut cadou a fost un Canon 300D, primul DSLR pentru publicul de larg consum, de scos în magazin și scos la vânzare, în 2003. În 2005 tot Canon produce renumitul Canon 5D, care era primul full frame din istoria fotografiei digitale. Full frame, când auziți de full frame, este că dimensiunea, ce înseamnă? Înseamnă dimensiunea senzorului este 24x36 de mm, fiind la fel ca cea a filmului analogic. Acum nu discutăm, sunt cu avantaje și dezavantaje față de un senzor puțin mai mic. Nikon a făcut, și cu asta termin, în 2009 a făcut primul aparat foto care și filma. A fost un pas. Acum noi suntem obișnuiți ca un aparat foto, indiferent de SLR de care ar fi telefon sau un telefon, să facem și poze, să și filmeze. Nu era chiar așa de simplu, deci cei de la Nikon D90, care erau niște aparate bune și încă mai sunt folosite, în 2009 au scos și cu această opțiune, ceea ce le-a făcut foarte căutate, mai ales pentru cei care mai erau pe la evenimente, fiindcă era mult mai simplu cu un singur aparat să și fotografiezi, să și filmezi. Da, și de calitate bună. Nu... Cărai mai puține după tine, munceai mai puțin după pentru procesări și așa mai departe. Deci cam asta. Și s-a ajuns în ziua de astăzi, știți și dumneavoastră, la o luptă, cum să spun, acerbă a marketingului. În fiecare un aparat sau un nou tip de aparat sau o nouă versiune de aparat apare la câteva luni. Nu mai spun de actualizări de soft pentru ele și deci e o întreagă industrie. Calculatoare, diferite aparate care îți permit imediat procesarea pe hârtie, da, după preluarea imaginii, descărcare și imediat se realizează. Odată cu dezvoltarea aparaturii foto, ești obligat să ții pasul și cu dezvoltarea părții de calculator la viteză de procesare, apar versiuni noi întotdeauna de programe de editare, deci treburile se complică. Da, chiar dacă calitatea este mai bună. Nici la început, așa cum subliniam spre debutul emisiunii, n-a fost ușor să se realizeze fotografia, iată nici acum. Cei care se ocupă cu suporții de filmat sau fotografiat, cu aparatele respective, cu cele de procesare ulterioară a imaginii stocate pe diferiți suporți, cardurile sunt acum, că este SD, că e micro SD, da, sunt fel de fel. Aș vrea să mai fac o precizare, chiar dacă revin puțin la un anumit pas al emisiunii, să fac o precizare, ziceam, legate de aparatele de care ați pomenit, de gen Polaroid, care aveau și ele totuși niște, dincolo de surpriza apariției lor, pentru că îți oferea imediat fotografia, aveau și niște mici inconveniente, că dacă fotografiai, un grup, trebuia să tragi tot atâtea fotografii cât erau în acel grup. Da, haideți să vă spun. Să-i pui pe ea să nu se miște. Kodak tot prin anii 40 au făcut s-au dezvoltat foarte mult, se pare că s-au vândut câteva milioane de exemplare, cum au fost acele box foto, stil Brownie, am acasă
un astfel de aparat, au mai multe versiuni. Ce făcea? Vindea cu $1 aparatul cu film în el, omul se ducea, fotografia, se ducea la un laborator Kodak, de-al lor, bineînțeles, îi developa filmul, îi făcea câte copii vroia acolo, îi încărca și îl dădea înapoi și totul era $1. Era și un slogan, dumneavoastră apăsați pe declanșator, noi facem restul, cam de genul acesta. Deci vă dați seama că a prins foarte mult ideea asta, dar trebuia să aștepți, luai aparatul, făceai niște poze, așteptai o zi, 2 săptămâni până aveai produsul finit. Polaroidul ce a făcut? A venit și în câteva secunde avea imaginea. Da, deci asta a fost marele avantaj. De asta v-am spus că era cât pe aceea destabilizat foarte mult firma Kodak, Polaroidul. Chiar se găsesc și astăzi aparate Polaroid, se găsesc acele casete cu hârtie, prețul per bucată nu este chiar avantajos, poate doar este hai să spunem ceva, un nostalgic sau un moft. Deși calitatea este nemaipomenită, dar nu este, fiindcă acum există mici imprimante la sume relativ accesibile, să spunem 1000 de lei, dar care costă mult hârtia, tot același format de Polaroid, e făcută cu cap, toată treaba asta, în care eu cuplez wireless aparatul la acea imprimantă, am făcut poza și în următoarele secunde mi-a ieșit da, am văzut imaginea. Se găsesc așa ceva, numai că sunt consumabilele, zic eu, încă scumpe și ajungi la... Dar ca să-ți faci damblau, vorbim pe românește, există. Reprezintă un mare avantaj, pentru că dacă te afli la un eveniment ce nu este organizat în localitatea ta, realizezi pentru cei care te solicită fotografia, i-ai dat-o, tu pleci acasă și nu mai stai cu grija de a rezolva pe cetățeanul care ți-a solicitat, știu eu, fotografia. Fel de tehnici noi astăzi. N-am încercat decât să facem o istorie a fotografiei pe parcursul timpului care a trecut de la debutul emisiunii, dar n-aș vrea să încheiem emisiunea fără o altă latură pe care am gândit-o. Și aici vorbesc de pasiunea noastră pentru fotografie. Am înțeles. Aș vrea să ne spuneți de când datează prin 1975. Știți că odată noi am apucat așa ceva, au fost acele case ale pionerului. Da. Un lucru, zic eu, nu e foarte bun pentru tânăra generație. Că după aceea s-au redenumit Palatul Copiilor sau nu mai știu alte denumiri din... Mai puțin contează, ceea ce se făcea acolo este foarte important. Și atunci profesorii de acolo trebuiau să-și caute copiii pentru cerc venind prin școală. Țin minte și acum, dacă închid ochii, văd perfect. Unii colegi eram clasa, deci cred clasa a 6-a, deci prin 75. Unii colegi au ales să ducă la electronică, la carturi, chestii din astea mai băiețești, mai... Da, și mai erau și dincolo de electronică, radiotransmisiuni, se făceau... Deci erau multe, aveau multe... Dansuri, balet și așa mai departe. Și am ales fotografia. Deci n-a fost nimic așa. Numai că mi-a plăcut. Tatăl meu, Dumnezeu să ierte, mi-a dat, a văzut că îmi place și așa, mi-a dat aparatul lui un Smena 8, acel primul tip, că a apărut și 8M după. Exact, primul tip, acela Smena 8 din bachelită. Bineînțeles că... Iertați-mă, mai mi-aduc eu bine aminte
Se spunea popular, ca să reglezi aparatul acela trebuia să te folosești de așa zisa fasole. Este tipul ăla de aparat sau e mai vechi cel de fasole? Nu știu. Vorbesc eu. Ei, ca să reglezi bine cadrul, să-l orizontalizezi, era ca un fel de bulă ca la nivelă. Am înțeles ca un... Dar nu știu. Și popularii se spunea fasole. Deci atunci era organizat bine. Da. Apăreau o bulă, să zicem, ca la boloboc. Nu avea așa ceva. Împărțită în două, trebuia să o pui cap la cap ca să orizontalizezi și să ai un cadru bine conturat. Acum se fac electronic treaba. Evident. Și după aceea, fiind mereu văzând la alți copii, alte aparate, le-am luat, mi-au trecut multe aparate digitale, am ajuns până la practica, care era din RDG-ul vechi, Germania Democrată, niște aparate excelente, erau și scumpe, erau cam 5.000 de lei pe vremea, erau 2 salarii. Sumă. Păi, și Zenitul iar, care era vreo 3.000 de lei. Și după aceea am avut 3.000 de lei, am avut Zenit TTL, luat când am ajuns în Giurgiu, luat la magazinul ăla vis-a-vis de catedrală, așa de acolo l-am luat. Deci niște aparate foarte bune, cu obiective foarte bune, cum spunem noi astăzi de kit, dar erau obiective adevărate, ceea ce... Se foloseau și de Zeiss, de lentilele erau Zeiss foarte bine cunoscute. Așa, și prin 1988 cred că m-am apucat și de color. Am zis să fac și pasul ăsta, era... foarte greu de găsit. Găseai filme peste tot, dar nu găseai hârtie și substanțele. Chiar era o problemă și revelatorii. Și foarte greu făceam rost. Te descurcai și de filtri și mai puțin astea două. Am găsit o soluție și m-am descurcat. După aceea am cumpărat un aparat Crocus Color, adică avea un cap color cu filtre pe cele 3, roșu, verde și albastru, cu densități, reglai densitatea și vă dați seama, trebuia să fac la un film, să fac dominanta, să scot dominanta de culoare. Este ca un fel, astăzi, ca să înțeleagă cei de astăzi, erau ca un fel de balans de alb. Dacă nu-l făceam corect, pozele apăreau fie roșii, fie verzi, fie albastre, cu o tentă din asta. Așa, și dura și cam o oră câteodată să găsești exact acea combinație perfectă sau aproape perfectă de culori care scoteau acea dominantă. Fiindcă filmul erau condițiile mult mai drastice, îți trebuia soluție care să fie la 31 de grade plus minus 0,5 grade, deci nu puteai să te joci așa. Și vedeai că după un sfert de oră făceai o probă și vedeai că după un sfert de oră este verde sau eu știu ce. Bine, existau analizoare de culoare, dar nu erau accesibile. Poate profesioniștilor, da. Costau mult și nu se găseau. Deci... Da, eu mi-aduc aminte, aparatura sovietică domina piața în anii 80. Luasem un aparat de mărit, mi-aduc aminte și că am dat pe el 1300, dar n-avea filtri și pe urmă zbate-te să faci rost. O întreagă aventură, dar asta, cum să spun, întărea, ca să zic așa, pasiunea, te motiva. După aceea, prin 2003, am descoperit pe la sfârșitul anilor, 1993-94 apăruseră, cred, cam atunci apăruseră acele automate în București. Te duceai cu filmul, fie ți-l developau ei, fie te duceai cu el developat și când am văzut prima dată mi s-a făcut pielea pe mine de găină, fiindcă am văzut cum ieșeau la o secundă, ieșeau imaginile, ieșeau hârtia din acele aparate automate pe care tu nu ai fi realizat-o la calitatea aceea. Da, uitasem de această etapă și în Giurgiu la noi, pe strada Gheorghe, dețineau niște băieți un astfel de aparat, îți băga filmul fotografic, ți ieșea fotografia. Exact, și atunci a făcut să vă dați seama, am abandonat total chestia asta, fiindcă munceai nu mai puteai
Așa, și acolo cum sumele erau accesibile și rezolvai problema și calitatea era nemaipomenit de bună. În 2003, așa, cred că am luat primul aparat digital. Era cu imensa, cum se spune, rezoluție de 3 megapixeli, dar care era ceva nemaipomenit la acea vreme, Da. cu un preț pe măsură, cu un preț la pe telefoanele măsură. de generații ceva mai vechi. Da, cu un preț pe măsură, calitate destul de bună, chiar am găsit în arhivă niște imagini făcute cu calitate bunicică, numai că nu poți să le mărești prea mult, fiindcă la 3 megapixeli n-ai. Așa. Și după aceea a urmat o cursă din asta de aparatură fotografică. Am început prima dată cu Pentax, cu K100, nu mai știu, K10, după aceea K20 era vârful de gamă și apoi am trecut definitiv pe Canon, ca foarte multe aparate de Canon și obiective. Și de generație mai așa. Acum am mirrorless, un Canon R6 cu obiective din asta. Deci discutăm de o altă tehnologie aici. Mirrorless, adică fără oglindă. Deci știm că la DSLR vine imaginea, se reflectă din obiectiv pe o oglindă, din oglindă trece printr-o prismă și o vedem în ocular. Și în momentul când se face fotografia, oglinda se ridică. Ajunge pe film sau pe senzor și astea ce fac? Astea practic s-au eliminat acea oglindă, deci s-a eliminat un factor de mișcare care duce la... Bine, acum trebuie să vorbim, pentru că ați deschis această cutiuță, să vorbim vis-a-vis de evoluția tehnică, de simplificarea aparatelor pe probleme de cinematică, pentru că dacă la cele clasice aveam cinematică, nu, să ne miște obiectivul, să faci, să deschizi diafragma, aici nu mai se pune problema. Se face, dar nu mai faci manual, o faci electronic se face automat, din dar butoniți. este mult mai simplificată, cel puțin dimensional vorbind. Da, haideți să vă spun, dacă nu ai fi respectat atunci când făceai cu film analogic, n-ai fi respectat cel puțin un minimum de condiții în ceea ce privește expunerea, vedeai că ți ieșea o porcărie, vorbim pe românește, un film ori prea subexpus, ori supraexpus sau ceva. Da, că mai făceai și o mișcare în loc de un personaj în cadru. Era, deci, se apropiau aproape doi. Acum, vorbind despre DSLR-uri sau mirrorless-uri, unde am expunerea, o pot face în timp real, corect. Și dacă nu-mi place sau văd când măresc că unul a avut ochii închiși, o fac din nou imediat peste o secundă, 2, 3, nu contează. Da, și viteza de obținere a cadrelor este formidabilă. Eu am spus întotdeauna și le-am spus și celor de la, am mai spus-o că am ținut niște cursuri, din punct de vedere al compoziției, din punctul de vedere al formării unui minț de fotograf, nu este o treabă în regulă. Fiindcă acum copiii nu mai gând, cei care, tineretul sau cei care n-au trecut prin așa ceva, nu mai gândesc o expunere, nu mai interesează ci la un triunghi al expunerii cu ISO, sensibilitate, diafragmă și timp de expunere și să găsești o corelație în funcție de ce ai nevoie. De linii de forță în cadru, de deci încadraturi, numai deja sunt chestii și culmea este că foarte puțin le acceptă. Merg pe chestia asta, nu contează ceea ce fac eu, îmi place mie și nu mă interesează restul. E un punct de vedere, dar distruge te limitează puțin, în opinia mea, și poate sunt răutăcios, puțin din tehnica fotografică sau a filmării, mă rog. Sau, în sfârșit, știu și cazuri, nu sunt făcuți pentru așa ceva și au un aparat bun, imaginile, fotografiile, pozele, luați-le cum vreți, nu ies cum trebuie și dau vina pe aparat. Da.
Și nu spune, domnule, nu am făcut eu bine și nu, fiindcă, uite, de exemplu, eu am aparatul nu știu care și domnul Butan are aparatul nu știu care, mult mai evoluat și de asta a făcut dânsul și atunci mă apuc și eu și îl vând pe ăla și îmi cumpăr alt aparat. Nu, aici iar este o... Nu, dacă n-ai un pic de cunoștințe, noi avem obligația să ne cunoaștem niște noțiuni de genul ăsta, exact cum vorbeam. Degeaba ți-ai tu un aparat de ultimă generație, dacă nu știi ce e aia, o încadratură corectă, frumoasă, nu? Ce înseamnă o amorsă la un cadru, cum ziceam, ce înseamnă o linie de forță. Fiindcă sunt aceia, nu sunt nici televiziunea, cinematografia sau fotografia, mereu am spus, toate problemele astea de compoziție sunt luate din pictură. Ele au fost studiate sute de ani înainte. Da. Deci tot ce înseamnă compoziție și încadrare sunt luate și analizate sau repuse din pictură. De asta, revenind pe undeva, apariția fotografiei, cel puțin la începutul anilor 1900-1920, a făcut ca breasla pictorilor din acolo a început, din Paris, să fie decimată și cel care n-a înțeles să treacă de partea fotografiei au intrat în faliment. Da, fiecare pas al tehnicii, da, luat pozitiv, creează un disconfort sau... Deci toate regulile de compoziție, cu regula treimilor, numărul de aur, șirul Fibonacci și alte treburi de genul acesta, nu sunt invenția fotografilor sau nici a celor din cinematografie sau televiziune, ci doar din... Și ajungem la o altă vorbă pe care mie îmi place să o reamintesc de câte ori am ocazia. Cititul contează foarte mult pentru orice și poți să devii foarte bun pe un domeniu dacă întâi te informezi, citești. Sursele de documentare sunt cu totul altele față de ceea ce aveam eu noi. admir pe ăla care face o fotografie bună, chit că și-a luat informația după net. Dar nu contează, nu înseamnă important e să citești. Exact. Că vrem noi a se citi mai mult după carte, că se pierde obiceiul, că sunt alte condiții despre care acum nu avem timp a vorbi, e cu totul altceva. Dar dacă nu te-ai informat, nu poți să dai vina pe aparat că ți-ai ieșit o poză proastă atâta timp cât tu nu cunoști teorie. Sau pe telefon. Domnule avocat, am vă mulțumit pentru prezența în studioul nostru. Probabil că v-a creat o oarecare stare de nostalgie prezența aici, întrucât cu timp în urmă erați am făcut 12 emisiuni despre fotografie. Realizator de emisiuni aici. Am vrut, prin prezența noastră aici, dincolo de a aminti niște lucruri tehnice legate de fotografie, și să modificăm puțin macazul, dacă pot să spun așa, că dincolo de perioada asta în care suntem angrenați în politică, respectiv în alegeri, lumea mai are nevoie și de alte subiecte. Așa că am îndrăznit, cum își aduc aminte cei ce ne privesc, ca în urmă cu circa o săptămână să facem una și de sorginte religioasă, având în vedere că se apropia Paștele. Am mai diversificat puțin, avem nevoie de diferite prezențe aici, nu numai din sfera politicului, ori să domine ăstea, pentru că asta este, până la alegerile, cel puțin până la cele din iunie, dar încercăm, cum ziceam, să alternăm puțin subiectele. Mulțumiri încă o dată. Vă mulțumesc. Vă așteptăm cu drag și dacă mai avem de continuat pe această temă sau subiectul este vast. Eu vă spun că putem discuta Sigur până de seară și tot nu terminăm, exact ca cei de la pușcărie au ieșit și au mai stat după aceea. Cu siguranță ne vom mai vedea. Până la o nouă întâlnire, stimați privitori, vă reamintesc că aceasta este ceea ce noi numim atelierul de conversații. Zile bune, vă dorim, sănătate, toate